What is the address of the emergency? I need someone fast. You think she's beyond any help? I don't know. And I can still hear her trying to breathe. I just saw him out in the yard with a gun. The mom was charged with Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu! Ca de fiecare dată vreau să vă informez că pe canalul meu puteți găsi video despre crime, mistere și alte lucruri șocante. Acestea pot fi imagini și informații care pot afecta emoțional. Astăzi vom cunoaște familia Hallowell în California. Soții Hallowell au adoptat-o pe Denise. Ei nu puteau să facă copii. Denise a crescut foarte frumos, a fost foarte mulțumită de faptul că a fost adoptată, părinții ei au oferit o viață frumoasă, a terminat o școală de veterinari, de medici veterinari, dar după ce a terminat această școală a hotărât să lucreze ca și profesoară. Denise era o persoană mai nonconformistă, vă voi și explica de ce. De-a lungul timpului a fost căsătorită cu doi bărbați, din păcate niciuna dintre căsătorii nu a funcționat. Cu cel de-al doilea soț, când s-a căsătorit, au ales să se căsătorească, aruncându-se dintr-un avion, împreună cu cel care le-a sărbătorit, care le-a făcut această ceremonie. Împreună cu cel de-al doilea soț, ei au adoptat doi copii. Pe primul îl cheamă Carlos, avea 4 ani în momentul în care l-au adoptat, și pe cel de-al doilea, Angel, care avea 2 ani în momentul în care l-au adoptat. După cum vă spuneam, din păcate, nici cea de-a doua căsătorie nu a funcționat, au divorțat și după ce au divorțat, ea împreună cu cei doi copii s-au mutat într-o casă pe marginea unui lac, era o proprietate a familiei. Totul a decurs bine o perioadă, după care au început problemele. Ceea ce urmează să vă povestesc, cu siguranță veți avea păreri împărțite, vor fi care o vor judeca pe Denise, vor fi cei care îi vor judeca pe copii. Chiar aș fi curioasă să văd părerea voastră în comentarii, imediat ce se termină videoclipul, și să vă povestesc ceea ce s-a întâmplat. Se pare că fiul cel mic, Angel, era un copil cam cu probleme, încercând de mai multe ori să fugă de acasă și, din ceea ce spune Denise, era cam violent atât cu ea cât și cu celălalt frate. Până într-o zi când ea a sunat la poliție și a anunțat că fiul cel mic încearcă iar să fugă de acasă. Bineînțeles că poliția s-a prezentat la ei acasă. Și, din păcate, ceea ce au găsit nu prea a fost în favoarea lui Denise, pentru că casa arăta în felul următor. Toate geamurile erau acoperite cu cartoane în așa fel încât nu se putea vedea din exteriorul casei înăuntru. Ușa de la intrare era închisă cu niște lacăte foarte mari, cu lanțuri și lacăte. Și prin casă, de fapt, nici nu prea exista mobilă strictul necesar. Ajungând până în camera lui Angel, ușa camerei copilului și ea era închisă cu lacăte și cu lanțuri. Înăuntrul camerei exista doar o saltea, nu era un pat pe care Angel să doarmă, dormea pe o saltea. Și au mai văzut o găleată pe care Angel o folosea pe post de toaletă. Pentru că el, fiind tot timpul ținut încuiat, nu avea voie nici să iasă până la baie. În momentul în care poliția imediat a sunat asistenții sociali și au venit, au luat cei doi copii, iar pe Denise au arestat-o. S-a făcut și un proces, dar Carlos, fiul cel mare, tot timpul a fost de partea mamei, declarând că, de fapt și de drept, toate acele lucruri erau făcute pentru Angel, pentru a proteja, pentru că el, fugind de acasă, își făcea rău singur. Și ceea ce Carlos declara a fost susținut și de prietenii familiei și de familia ei, spunând de fapt și de drept că Denise nu este o mamă rea și că ea s-a ocupat pe cât a putut de bine de copii. După câțiva ani de proces, se pare că Denise a câștigat acest proces și au fost decăzute toate acuzațiile împotriva ei.
În momentul în care ea a și cerut custodia ambilor copii să îi se dea înapoi, fiul cel mare, Carlos, a acceptat să se întoarcă cu ea, în schimb fiul cel mic a spus că nu, el nu se mai întoarce la mama lui. După ce a câștigat acest proces, a reușit și să-și reia serviciul pe care îl avea și părea că viața lor decurge iarăși normal, părea. Pentru că a ieșit la iveală faptul că Carlos avea foarte multe probleme cu alcoolul și cu drogurile. Ba chiar într-o zi a încercat să se sinucidă, fiind foarte drogat și beat, a luat mașina pe care au găsit-o a unui vecin și s-a suit în mașină, a încercat să se omoare, aruncându-se cu mașina n-am înțeles foarte bine, într-un pom. Ok, după toate lucrurile astea, Denise a hotărât să-l interneze într-o clinică de dezintoxicare, încercând să-l reabiliteze. A fost totul bine în această clinică, doar că în momentul în care a terminat ciclul de dezintoxicare, asistenții sociali le-au recomandat că el și cu Denise, adică Carlos și Denise, să nu locuiască împreună pentru o perioadă. Și aici intră în joc o prietenă de-a lui Denise pe nume Stephanie. Stephanie a avut și ea un caz asemănător cu fiul ei, pentru că atât Carlos cât și fiul ei au fost diagnosticați cu bipolaritate. Și atunci Stephanie a spus: poate să vină Carlos la mine, mă voi ocupa eu de el o perioadă până se repune un pic pe picioare și ulterior se va întoarce la tine acasă. Cât a stat Carlos acasă la Stephanie, părea că totul decurge bine, că el într-adevăr își revine, că nu mai este violent, că chiar și această depresie și bipolaritate de care el suferea era ținută bine sub control. Cred că Stephanie, din cauza că ea trecuse deja prin lucrurile astea, au decis să facă niște ședințe. În ce constau ședințele astea? Vorbeau între ei, toți trei, fiecare spunea punctul de vedere și înregistrau aceste ședințe, în care fiecare spunea off-ul și cum vedea fiecare situația. Din aceste ședințe reiese că Denise îi reproșea tot timpul lui Carlos situația financiară. Nu era ideea că îl punea la muncă ca orice mamă: uite, mama, ai crescut, trebuie să mergi și tu la muncă să te responsabilizezi. Nu, îi cerea niște lucruri mult prea mari pentru vârsta lui. Ba chiar cerea bani pentru nevoile ei personale, reproșindu-i de multe ori că pe ea a costat-o foarte mulți bani să-l adopte pe el și că ea a cheltuit foarte mulți bani pentru a-i oferi lui o viață normală, bună și frumoasă. Și ba chiar că de când era copil, ea îl amenința că dacă nu e cu minte sau dacă nu se comportă cum trebuie, îl va abandona și ea, așa cum au făcut părinții lui biologici. Ceea ce nu este foarte etic și frumos, zic eu, din partea lui Denise. He told me he has a job with you guys. Okay, says he's before gone all that the he time didn't. working. And you were harassing. He How said much he's was she gone. originally saying you He's owed? gone Like $600 all or the time something? working. Well, we have to come up with, now I gotta come up with breaks of paying for something. No. Why is that my fault? Shut up! Why is he paying for breaks? Shut up and I'll But you have answer. all this money. Shut up! You bragging. What did I tell you today? I don't know, you said pay the phone bill, and then you're gonna charge. Why does he have to pay a phone bill? Because it's He's his a phone. child. There you go. She sees you as a child. All you scream and want to be seen as an adult. No, No, I said I he want to says be he's a child. treated. I said I want to be treated as Teenager. my age. You're the Sorry. one that keeps calling him an adult. I've recorded you, and now Stephanie's seeing how you talk to me. No, I don't care. La un moment dat, după cum vă spuneam, șederea lui Carlos acasă la Stephanie era doar provizorie. A venit și momentul în care el trebuia să se hotărască dacă se întoarce acasă la mama lui sau dacă
își dorește să se întoarcă din nou într-un orfelinat sau case familie, acele case pe care le au ei în America și se ocupă de acești copii orfani. În acel moment, Carlos a făcut o listă cu pro și contra de a se întoarce sau nu acasă la mama lui și în această listă a scris în partea de pro să se întoarcă acasă la mama lui, a scris stabilitate, libertate și ajutor și suport. În schimb, în partea de contra, să nu se întoarcă acasă la mama lui, a scris mama ar putea să nu mi mai vorbească niciodată, nu m-ar mai considera fiul ei și alegerile mele ar distruge-o, nu mi-ar mai plăti facultatea. Asta este ceea ce a scris. După cele scrise, în partea de pro și contra, Carlos a decis să se întoarcă acasă la mama lui. După ce s-a întors, se pare că tot lucrurile nu au funcționat, pentru că ei se certau foarte mult, vecinii s-au plâns de multe ori din cauza țipetelor pe care le auzeau din casa lor. Au fost prieteni de-a lui Denise care au declarat că au văzut-o de mai multe ori cu vânătăi pe corp, dar că ea de fiecare dată spunea că ba s-a lovit, ba a căzut și că nu este nimic grav. În acea perioadă, încă de când Denise și cei doi copii s-au mutat în această casă, vecinii au spus că se întâmplă ceva ciudat, că poate există niște spirite sau niște fantome în zona lor, pentru că ei își găseau cu toții animalele omorâte, ciopărțite, aruncate de-a lungul lacului peste tot. Iar ei explicația pe care au avut-o au fost că probabil există ceva ciudat în zona lor și de asta se întâmplă lucrurile astea. Weird things have been happening in my neighborhood. Weird, awful things. My cat got literally cut in half and laid on my lawn. When he was watching my chickens while we were on vacation, we came home and there was a chicken on our front door with the claw of a hammer in its body, dead. Why didn't I call the cops? I don't know why I didn't. Ok, acum după ce v-am povestit toate lucrurile astea, sărim până în anul 2016, când Denise și Carlos, după ce s-au întors de la o înmormântare, fiecare dintre ei s-au dus în camera lor să se odihnească, după care, la ora 6 seara, Carlos a sunat la poliție, spunând că mama lui este în camera ei cu un topor în cap și că încă trăiește, dar abia respiră. Answer the emergency. I need someone's back. You think she's beyond any help? I don't know. După acest telefon, poliția a venit imediat la fața locului, dar pentru Denise nu s-a mai putut face nimic pentru că era deja moartă. Au început întrebările de rigoare. Cine crezi că a fost? Ce crezi că s-a întâmplat? Aveți dușmani? Au verificat casa și au observat că din casă lipseau cele 3 camere de supraveghere și telefonul lui Denise. Dar din casă nu lipseau lucruri de valoare, nu lipseau laptopul, nu lipseau bijuterii, motiv pentru care ei au exclus posibilitatea unui jaf. Iar Carlos imediat a spus că el crede că cel care a făcut treaba asta este fratele lui Angel. Iar în ceea ce privește acele spirite pe care vecinii le credeau posibile în zona lor pentru că dispăreau animale și că le găseau moarte, la proces Carlos a recunoscut și că el era cel care omora toate aceste animale și nici de cum nu existau spirite și fantome pe acolo. Bineînțeles că s-a deschis o anchetă, iar ancheta a fost un pic îndreptată spre Carlos, deoarece niște vecini au declarat că în zilele următoare, după ce Denise a murit,
S-au întâlnit cu Carlos și i-au spus condoleanțe, ne pare rău pentru ceea ce i s-a întâmplat mamei tale, și că răspunsul lui Carlos a fost: da, e trist, dar de-abia aștept să mă mut în Carolina de Nord pentru că noi mai avem acolo o proprietate și mai ales că eu voi moșteni în curând, pentru că în curând voi face 18 ani, voi moșteni toată averea mamei mele. Vecinii au declarat imediat asta la poliție și au început să verifice mai mult asupra lui Carlos. În camera lui Carlos au găsit un jurnal în care el scria cât de trist este pentru faptul că mama lui a murit și că se simte dărâmat de situația asta. Dar după cum v-am spus mai devreme, Carlos era bipolar. Și în acel moment, poliția s-a gândit în felul următor: haideți să căutăm în lacul din fața casei. Au angajat niște scafandri și în mai puțin de 3 zile, pe fundul lacului, au găsit cele 3 camere de supraveghere care lipseau din casă și telefonul lui Denis. Din cele 3 camere nu au reușit să scoată nimic, erau deteriorate din cauza apei. În schimb, de pe telefonul lui Denis au descoperit că... Deci Carlos declarase în felul următor: că ei s-au întors de la mormântare, că fiecare s-a dus în camera lui să se culce și că timp de vreo 2 ore mai târziu, când el s-a trezit, s-a dus în camera mamei lui să o verifice și că a găsit-o cu un topor în cap. Doar că de pe telefonul lui Denis rezulta că în acest interval de ore, Denis și-a băgat telefonul la încărcat, ulterior l-a scos de la încărcat și l-a folosit până în momentul în care a fost făcut telefonul la 911, până în momentul în care Carlos a sunat la 911. Asta înseamnă că Denis nu dormea în perioada aia că folosea telefonul. Atunci au hotărât să controleze și telefonul lui Carlos și de pe telefonul lui Carlos, la fel, rezulta că în acea perioadă, cel interval orar, el și-a folosit telefonul, deci nici el nu dormea. Pus în fața faptelor, atunci Carlos deja și-a schimbat declarația, spunând că da, așa este, nu dormeam. După ce ne-am întors de la mormântare, ne-am certat foarte tare. Eu m-am dus în spatele casei să tai niște lemne. La un moment dat am intrat în casă să beau niște apă. M-am dus să o verific pe mama să văd ce face și atunci am găsit-o pe mama cu un topor în cap. Dar încă o dată a dat vina pe Angel, spunând că cu siguranță a fost fratele meu pentru că câinii erau dezlegați și singurul care puteau să dezlege câinii era fratele meu, Angel. După ce au auzit cea de-a doua variantă a lui Carlos, poliția s-a uitat un pic la el și i-a spus: ești conștient că este cam greu, tu tăiai lemnele și când te-ai dus în casă, maică-ta era cu toporul în cap cu care tu tăiai lemne. Nu prea e logic ceea ce spui. Și fiind prins cu minciuna, că nu era logic absolut, a recunoscut și a spus că da, într-adevăr, el a omorât-o pe mama lui, că el o vroia moartă pe mama lui din cauza suferințelor pe care ea i le-a creat, că îl abuza, că era violentă cu el, că îi reproșea faptul că ea a cheltuit foarte mulți bani pentru că l-a adoptat, că l-a amenințat tot timpul că îl va părăsi și ea, așa cum a făcut familia lui biologică, și că toate lucrurile astea în ani s-au strâns și că el a hotărât să o omoare. A ieșit la iveală și faptul că nu se putea să fie Angel cel care a făcut asta, pentru că au descoperit în urma anchetei că Angel era închis, era în pușcărie, deci nu avea cum să fie el cel care a făcut treaba asta. În urma procesului, Carlos a fost condamnat la închisoare pe viață, dar pentru că avea 17 ani în momentul în care s-a decis condamnarea lui, sentința, în anul 2040 va avea posibilitatea să ceară redeschiderea procesului, cu speranța că poate va fi eliberat sau poate pedeapsa lui se va micșora.
ceea ce nu cred că este posibil. Cam așa se termină cazul de astăzi. Sunt foarte curioasă să aflu părerea voastră în comentarii. Eu vă mulțumesc și ne vedem cu următorul caz. Pa!